Bună ziua, prieteni! Vreau să vă prezint o centrală solară fotovoltaică. Aici noi avem 10 kW și noi azi am pornit backup box-ul. El e așa. Invertorul e M1, 10 kW, 380 și se poate pus și acumulator, luna, litii-ion. Dar mai are un plus invertorul ăsta că chiar de stinge premier energy, da? Se stinge rețeaua, automat, pe o fază. Avem energie drept de la panouri, pe o fază în casă. Fără acumulator. Direct la panouri. Ce și alte invertoare nu pot face. O face doar Huawei-ul direct de la panouri, datorită backup box-ului. Se instalează invertorul, spune backup box-ul și pe o fază noi avem energie mai departe în casă, chiar de stinge la fenoasa lumină. Pe timp de zi, când bate soarele, respectiv. Că dacă vrem să avem și timp de noapte, fără fenoasa, fără premier energie, de acum punem și acumulatorul, stinge fenoasa, el timp de noapte e de la acumulator. După că apau pe fază în casă. E o soluție foarte bună pentru a avea energie permanentă, chiar de stinge.